Dragii mei, bine v-am regăsit! Rețeta de astăzi este iubită de copiii de toate vârstele. Salam de biscuiți. Dacă sunteți pentru prima dată pe canalul meu, vă doresc bun venit, eu sunt Iuliana. Sper să vă placă rețetele pe care le găsiți aici, să vă abonați la canal și să apăsați și clopoțelul pentru notificări, pentru ca YouTube să vă anunțe ori de câte ori postez o rețetă nouă. Salamul de biscuiți este o rețetă foarte populară și foarte iubită și foarte simplă. Aș zice că nu are mari secrete. De fapt, are un singur secret: calitatea ingredientelor. Lista ingredientelor pentru 2 batoane de salam, cele pe care le vedeți în fotografie, o aveți pe ecran și o găsiți și la descrierea videoclipului. Dar să le luăm puțin pe rând. Avem nevoie de 450 de grame de biscuiți și pentru că vorbim de ingrediente de calitate, eu vă recomand să folosiți biscuiți Petit Beurre pentru că sunt foarte fragezi, au gust de unt și sunt aromați și să nu folosiți totuși biscuiți populari sau biscuiți din aceia simpli care sunt făcuți doar din apă și făină. În plus, biscuiții Petit Beurre se rup doar cu mâna, nu trebuie bătuți cu ciocanul de șnițele. Pentru siropul care va înmuia biscuiții, folosim 100 de grame de unt gras și 200 de ml de lapte. Totuși, dacă știți că nu veți putea mânca salamul de biscuiți în maxim 3 zile, este de preferat să folosiți apă în loc de lapte, pentru că laptele este foarte ușor perisabil. Vă asigur că nu va fi nicio diferență de gust. Tot pentru sirop mai folosim 180 de grame de zahăr și o linguriță de coajă rasă de lămâie, de la o lămâie nestropită. Îl aromatizăm cu rom și dacă aveți posibilitatea, vă recomand să folosiți rom adevărat și nu esență de rom. 60 de grame de cacao. Eu am pus în salam 70 de grame de stafide, 100 de grame de miez de nucă pe care întâi l-am rumenit în tigaie și apoi l-am tocat grosier cu cuțitul și niște vișine din vișinată cărora le-am scos sâmburii. Pentru un aspect mai frumos la final, folosim miez de nucă măcinat și nucă de cocos. Așa cum vă spuneam, dacă folosim biscuiți Petit Beurre, este suficient să îi rupem cu mâna pentru că ei sunt foarte fragezi și oricum unele bucăți vor rămâne mai întregi, altele se vor înmuia în contact cu siropul și pe ansamblu vom avea un salam de biscuiți cu aspect frumos în secțiune. Dacă folosiți biscuiți simpli, atunci jumătate îi veți rupe cu mâna, jumătate va trebui să îi măcinați. Eu am folosit vișine din vișinată pentru că noi suntem numai adulți în familie și le-am scos sâmburii, am rumenit nuca puțin în tigaie și după aceea am tocat-o grosier din cuțit, iar stafidele le-am înmuiat în puțină apă în care am pus 15 ml de rom. Pentru că urma să trimit salamul de biscuiți la fiul meu, eu am făcut siropul cu apă, am pus peste apă zahărul și untul rece tăiat cuburi și l-am lăsat pe foc doar până când s-a topit untul și zahărul a fost complet dizolvat. L-am lăsat să se răcorească puțin și mai amestecăm din când în când ca să nu prindă poșghiță deasupra. Am pus toți biscuiții într-un castron, cel mai mare castron pe care îl aveam, și ca să-mi fie mai ușor să amestec, am pus 2 rânduri, deci un rând de biscuiți, jumătate din cantitatea de cacao, jumătate din cantitatea de nuci, jumătate din stafide și jumătate din vișine. Și acum am procedat exact la fel, am pus restul de biscuiți, restul de cacao, stafide, nuci și vișine. Puteți folosi vișine confiate, vișine din compot, merișoare confiate sau puteți să nu puneți dacă nu aveți. După ce s-a mai răcorit siropul, am pus coaja rasă de portocală și romul. Am turnat siropul peste ingredientele uscate și am amestecat până când toți biscuiții au fost bine umeziți și nu a mai rămas deloc lichid pe fundul castronului. Mi-am pus pe blatul de lucru 2 folii alimentare, una peste alta, 2 bucăți de folie și am împărțit compoziția în 2. Deci eu am format 2 suluri
de salam. Puteți să faceți una singură sau cum doriți. Și împachetăm biscuiții în folie alimentară, dându-le așa formă de cilindru sau de salam, de baton de salam. Se modelează mai ușor acum cât sunt încă umezi și siropul e ușor călduț. După ce se răcesc e mai greu de modelat, așa că încercați să-i dați acum o formă frumoasă. Am procedat la fel și cu restul de biscuiți și lăsăm salamul la frigider sau de pe o zi pe alta. Pentru un aspect mai frumos, eu am pus într-o tavă nucă de cocos și apoi nucă românească măcinată și am tăvălit batoanele de salam, le-am îmbrăcat în nucă ca să arate mai frumos. Salamul nostru este gata. Nu ne rămâne decât să-l împărțim cu cei dragi și să-l păstrăm la frigider dacă mai rămâne. Dragii mei, sper că v-a plăcut rețeta de astăzi, sper că v-a amintit de copilărie și poate că nu ați mai făcut de mult salam de biscuiți. Așa că dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un like. Dacă încă nu v-ați abonat la canal, e bine să o faceți chiar acum, pentru că urmează multe alte rețete cu parfum de copilărie. Până la rețeta viitoare, eu vă spun la revedere și numai bine!